Bună ziua, frumoasele mele fecioare! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru anul 2025. Înainte să trecem la treabă și să explicăm cum vom face această etalare, vreau să hai să zicem așa, îmi dau și o cu părerea, da, despre ce înseamnă pentru mine din punct de vedere astrologic 2025. 2025, la fel ca 2024, va fi un an de tranziție către o nouă eră, cum știm cu toții. Acum câteva zile Pluto a părăsit Capricornul, a intrat în Vărsător, intrăm într-o nouă eră total diferită, o eră a mentalității deschise, a extraterestrului. Va trebui să încercăm să fim foarte deschiși din punct de vedere mental, să învățăm lucruri noi. Depinde fiecare dintre noi, bineînțeles, unde are Vărsătorul pe harta noastră natală, acolo e momentul să schimbăm anumite lucruri, să ne schimbăm mentalitatea în privința acelei case astrale, repet. În 2026 va fi mutarea definitivă a lui Neptun și Saturn, care părăsesc Peștii și intră în Berbec. Termină un ciclu zodiacal întreg și începe unul nou. De aceea, pentru mine, cel puțin 2025 va fi un an de tranziție către o eră pe care încă nu o cunoaștem, dar pentru care ar trebui să fim deschiși, da. Inclusiv la alte zodii n-am spus, uite, încep cu voi acum să spun, mi-am dat seama foarte târziu că de fapt în 2025 și Jupiter părăsește zodia Gemeni și va intra în zodia Racului și Uranus va părăsi spre sfârșitul anului și din nou în 2026 va fi exact ieșirea definitivă a lui Uranus din Taur, care va intra în Gemeni. Deci avem schimbări foarte importante pe cer din punct de vedere planetar, nu? Al planetelor, energii total noi. Așadar, dragii mei, încercați să curgeți, să zicem așa, să vă adaptați, să încercăm cu toții să ne adaptăm unor timpuri total noi. Nu mai am altceva de zis din punct de vedere astrologic. În ceea ce privește etalarea, această etalare va fi pe întrebări. Nu vom face pe, nu știu, trimestre sau pe luni, nu. Întrebări care, bineînțeles, într-un fel sau altul, la nivel general, va răspunde la toate ariile, da? Va răspunde pentru toate arile din viața noastră. Banii, iubirea, sănătatea, așa cum am obișnuit, pentru că a fost o persoană care a zis că am început să fie obositoare, că sunt cam lungi etalările, dragii mei. Dacă devine obositoare și nu vă place ceea ce fac, vă rog să-mi scrieți în comentarii ca să nu mă mai obosesc, da? Și eu, în cazul în care există probleme de genul ăsta. Așadar, vom începe, avem foarte multe seturi de cărți, avem seturi de oracol din care vom scoate și la sfârșitul etalării un mesaj în plus sau un sfat și începem cu vibrația anului, da? Să vedem care va fi vibrația anului 2025 pentru voi. Pentru cei care aveți soarele în Fecioară și pentru cei care aveți ascendent în Fecioară. Nu am canalizat, să zic așa, această etalare pentru cei care aveți Luna sau Venus, pentru că Luna și Venus se mișcă foarte repede pe cer și aici vorbim de o etalare pe tot anul, da? La nivel general. Așadar, cei care aveți Soarele și Ascendentul în Fecioară, să zicem că aceasta este etalarea care ar putea să coincidă foarte mult cu voi. Hai să vedem. Vibrația anului 2025 pentru Fecioare. Vom scoate 3 cărți pentru fiecare arie în parte. Vibrația anului 2025. Ok, acum simt că e ok. Hai să vedem. Primul mesaj. Avem, wow, foarte interesant. Avem diavolul. Începem în forță aici cu voi. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Foarte interesant mesaj. Energia anului va fi una în care tu va trebui, vibrația anului va fi una în care tu va trebui să fii foarte atent la persoanele cu care te înconjori.
Încearcă să scoți, îmi vine să spun, din viața ta persoanele toxice, persoanele care mai mult îți consumă energia decât să îți crească energia. Așadar, începem în forță, după cum am zis, interesant. 3 de cupe avem aici. Reunește-te cu clanul tău. Cine este clanul tău, dragă fecioară? Ce persoane fac parte din clan? 3 de cupe este cartea prieteniei, este cartea socializării, este cartea celor care vibrează în aceeași energie, să spunem așa. Da? Așadar, prima carte a fost să fii precaut cu cei care mai mult îți iau energia decât să-ți dea, și aici e vorba despre un grup de persoane. Poate unii dintre voi trebuie să vă desprindeți sau trebuie să rupeți niște legături de prietenie sau legături toxice, indiferent că vorbim despre familie, despre prieteni apropiați, despre un loc de muncă toxic, poate fi despre orice, da? Încercăm să înglobăm, să zicem așa, la nivel general aceste mesaje. Încearcă să rămâi aproape doar de persoanele care vibrează în același fel ca tine. 7 de cupe, foarte interesant. Ți se spune așa, nu toate opțiunile mărețe care ți se vor oferi vor fi opțiuni mărețe pentru tine. Cred că mulți dintre voi în acest an aveți de ales, aveți de luat o decizie. Vei avea multe opțiuni în acest an. Unele vor părea foarte wow, oferte probabil, că sunt în iubire, că sunt la un job, nu are importanță. Încearcă să le evaluezi foarte bine. 7 de cupe este o carte a confuziei. Nu lăsa pe nimeni să te bage în ceață, nu lăsa pe nimeni să te facă să te iluzionezi, nu lăsa pe nimeni să te facă să crezi că ceea ce spune este în totalitate așa wow, cum am zis. Da. Pentru că aici am început cu diavolul. Diavolul este prima carte care a vrut să spună să fii foarte precaut în acest an. Cu tot ceea ce vine către tine ca opțiune care pare foarte wow. Repet, indiferent că e vorba despre prietenie, joburi, oferte, iubire, nu contează. Pentru că nu toate opțiunile mărețe care ți se oferă vor fi opțiuni mărețe pentru tine. Rămâi cu acest mesaj. Da? Atunci când te vei simți confuz sau vei simți că ceva nu-ți miroase bine, pentru că diavolul vine mereu cu o energie de cumva grea. Vei simți, da? Vei simți probabil o greutate și dacă vei fi confuz pentru că nu vei ști ce să alegi, nu vei ști dacă ceea ce simți este real sau este iluzoriu, avem 2 cărți de iluzie. Încearcă să... Atunci îmi vine să spun, uite, reunește-te cu clanul tău, cei care într-adevăr îți sunt prieteni cu adevărat, cei care cu adevărat îți vor binele, și atunci încearcă să vorbești cu acele persoane ca să poți să tragi o concluzie, ca să poți să faci o alegere în cazul în care va fi nevoie să alegi la un moment dat ceva. Da. Foarte interesantă ești la voi. Vibrația anului este una de precauție, aș spune, pentru că pot fi multe momente care ți se vor spune lucruri, ți se vor oferi anumite, ți se vor face niște oferte care nu sunt tocmai, nu neapărat că nu sunt benefice, ce sunt cepțoase, să le zicem așa. Interesant. Ok, hai să vedem care va fi energia ta. Cum te vei simți tu ca energie, da, în anul 2025. Pentru Fecioare.
7 de pământ. Aici avem următoarele mesaje a acestui 7 de monede. Investiție, evaluare și răbdare. Poate că tu, din punct de vedere energetic, vei fi pus pe a face, pe a investi, pe a pune noi semințe, vei ști să ai răbdare, vei ști, sau cel puțin va trebui să știi să ai răbdare, pentru că niciun fruct sau niciun pom nu dă roade până când nu a ajuns la maturitate. Așadar, orice proiect, orice lucru pe care vrei să-l faci, dă-i voie să ajungă la maturitate. Da? Încearcă să analizezi foarte bine. 7 de pământ este o carte a analizei, analizează foarte bine ceea ce vrei să investești, că e în tine, că e în altceva, nu are importanță. Tu ești o persoană răbdătoare, nu răbdătoare că rabzi, ci cu răbdare. Știi să aștepți. Nu cred că va fi o problemă pentru tine. În cazul în care va fi ceva ce tu vei încerca să faci repede, aici trebuie să conștientizezi că energia ta trebuie să fie una de împământare, așa cum îți corespunde ție. Da? 9 de cupe. Dorințe, vise și fericire. 9 de cupe este cartea autostimei. Probabil că mulți dintre voi vă veți recupera autostima în acest an, pentru că ați început, poate din 2024, de ce nu, încet, cu răbdare, ați investit în voi, v-ați analizat foarte profund, v-ați pus noi, hai să spunem așa, perspective în ceea ce privește persoana voastră, vreți să faceți anumite schimbări la voi, e ca un fel de promisiune că de la 1 ianuarie 2025 vreau să fac aceste lucruri pentru mine. Și aici vei sufla așa în păpădia asta și vei avea cumva, să zicem, speranța că vei reuși să-ți îndeplinești toate dorințele care au legătură cu tine. No. O bună autostimă, aș spune că ești pe drumul cel bun pentru a te recupera indiferent ce s-a întâmplat în anii precedenți, ori în 2024, ori mai de mult, nu are importanță. Și avem împăratul, wow, structură, o nouă structură de personalitate pentru voi. Vă văd foarte împuterniciți din punct de vedere al cine sunt eu, da? Împăratul vine cu următoarele mesaje: organizație sau organizare, da? Lider și structură. De aceea spun că vedem aici fecioarele care, într-adevăr, sunt pornite să facă o investiție în ei înșiși către a se repune pe picioare. Indiferent ce înseamnă a mă repune pe picioare. Energia ta în acest an este una de construcție, de stăpânire, de a fi stăpân pe propria ta persoană, de a fi atât de bine pe picioarele tale și atât de disciplinat, pentru ca nimeni cumva să nu te mai facă să-ți pierzi încrederea în tine. E putere personală în împărat. Ok. Îmi place ce văd, dragii mei. Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Ok. Încep să sară cărțile deja. Nici n-am apucat să spun. Vom vorbi acum, vom trece la întrebarea cum îți va merge din punct de vedere financiar în 2025. Hai să vedem, fecioare. Ok, au sărit 2 cărți, le luăm, că n-are cum, dacă au sărit sunt importante. Prima carte este Magicianul. Magicianul știm foarte bine că este un nou început, este un nou proiect, probabil pentru unii dintre voi, foarte multă putere. Din nou vorbim de putere financiară, putere de a manifesta ceva nou pe plan financiar. Avem Marea Preoteasă, a doua carte, care ne vorbește despre planul astral. Tot ceea ce, ambele cărți ne vorbesc despre planul astral și materializare în planul fizic. Putere de materializare aducând din planul astral, sau planul astral ce înseamnă? Din mintea ta, da? Intuitiv vei ști ce investiții să faci, unde trebuie să, cum trebuie să începi un proiect,
de ce dispui, da? Ce resurse ai în tine ca să începi un nou proiect. Deci aici vorbim despre o energie de manifestare extraordinar de mare în ceea ce privește situația materială. Poate avea pentru unii legătură cu partea spirituală, poate începeți proiecte care au legătură cu, de ce nu, tarot, astrologie, cabala, ce știu eu, tot ce înseamnă această lume ocultă, dacă vreți, da? Hai să mai vedem o carte pentru finanțe. 5 de spade. Bun. Poate că vei fi arătat cu degetul, poate că vei fi acuzat, poate că vei fi într-un fel sau altul umilit sau tu te vei simți, dar nu, eu nu simt aici că tu te vei simți umilit. Vor fi persoane invidioase, vor fi persoane care îți vor spune, te vor ataca într-un fel sau altul. 5 de spade e o carte de atac. Dacă tu ai de gând aici, unii dintre voi poate deja sunteți de mult pe drumul ăsta al spiritualității, într-un fel sau altul, și de mult ești arătat cu degetul, de mult ești acuzat, va continua acest aspect. E ca și cum aici ți se spune, tu vezi de treaba ta, vezi de proiectele tale, vezi de noua ta, noul tău drum pe care vrei să pornești din punct de vedere material, da? Nu te mai uita în gura invidioșilor, nu asculta, nu apleca urechea, vezi de treabă. Asta da, mie vine să spun că tu ești protejat, fără niciun fel de problemă, dar, de ce nu, 5 de spade este și ea o carte a protecției. Nu e neapărat nevoie să ripostezi, nu e neapărat nevoie să intri în jocul acestor persoane care vor încerca să te pună la pământ într-un fel sau altul. Fii tu mai inteligent, protejează-te, pune-le niște limite, nu te lăsa aici. Nu neapărat umilit, da, e o carte a umilinței, dar nu neapărat umilit, ci nu lăsa capul plecat. Tu cu capul sus avansează către ceea ce tu vrei să faci, da? Nu contează. Unii dintre voi poate sunt studii noi, Marea putea să vină cu studii de tot felul. Avem aici magicianul are toate elementele pe masă. Pot fi studii din punct de vedere financiar, pot fi studii din punct de vedere, știu și eu, creativ, nu știu, artă, poate să fie muzică, nu are importanță, tot ce ține de arte. Poate să fie, pot fi studii, din punct de vedere al vindecării, că medicină, că psihologie, că coaching, terapie de tot felul, poate fi din punct de vedere mental, studii, nu știu, uite, dreptul, vrei să studiezi dreptul sau vrei să studiezi tot ce are legătură cu finanțele sau cu, ce știu eu, limbi străine, de ce nu? Deci aici ai toate posibilitățile, da? Deci unii dintre voi nu vă lăsați influențați de lumea din exterior care vă zice nu o să ajungi, domne, nicăieri cu studiile astea sau cu jobul ăsta sau cu proiectele tale, nu. Tu vezi de treaba ta pentru că ai un mare, mare potențial de a manifesta tot ceea ce îți dorești și ai protecție și ai Marea Preoteasă care ne spune că intuiția ta te va ghida către unde e cel mai bine pentru tine. Nu te uita în gura bârfitorilor, să zicem așa. Poate că va trebui să dai din coate, de ce nu, ca să-ți îndeplinești aceste noi proiecte, acest nou drum. Va trebui să știi să lupți pentru ceea ce îți dorești să faci, pentru ceea ce îți dorești să manifesti în viața ta din punct de vedere material. Nimic nu se obține fără luptă, cumva vine să spun. Nimic elevat, da? Pentru că aici avem două energii foarte elevate. Nimic elevat nu se manifestă dacă noi nu rămânem perseverenți și nu luptăm pentru visurile noastre. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Hai să vedem cum vor fi relațiile tale sociale. Sociale, ce înseamnă? Nu știu, uite, relații de prietenie. Dacă vei fi așa mai dezvolt, să ieși din casă mai mult, da? Să socializezi mai mult. Hai să vedem cum va fi anul 2025 din punctul ăsta de vedere.
4 de monede. Te văd reticent în privința asta. E ca și cum mai bine prefer să stau în casă, nu neapărat în zona de confort, că nu neapărat că te simți foarte ok să stai doar încuiat în casă. Aici este vorba despre eu mă simt bine cu mine, eu mă simt bine așa, fără viață socială cumva, da? Interesant. 10 de spade, 6 de monede, da. Ce ne spun aceste cărți, această combinație, este că din punct de vedere social ar trebui să treci peste un anumit aspect sau peste o concepție. Nu spun că nu ai avut experiențe dureroase din punct de vedere social. Poate ai avut prieteni care te-au dezamăgit, te-au trădat, nu știu, într-un fel sau altul s-au folosit de tine și tu păstrezi foarte mult amintirile astea. Spadele ne arată gândurile tale în ceea ce privește viața socială. De-aia spun că această combinație ne spune nu e ok așa pentru tine. Fiecare dintre noi avem nevoie de prieteni, fiecare dintre noi avem nevoie de o viață socială, fiecare dintre noi avem nevoie să ne împărțim viața, durerile cu cineva. Aici nu vorbim, mă duc să mă plâng și să mă victimizez și să mă cocoloșească prietenii mei. Nu e despre asta. E vorba despre faptul că toți avem nevoie să ieșim din singurătate. Nu este ok să trăim singuri, ne spune combinația asta. Încearcă să ieși din această stare în care voluntar sau involuntar te-ai complăcut într-un fel sau altul. Da, aici vorba despre asta. Încearcă cu tot efortul să ieși de acolo. Da? Cam asta este ceea ce ne spune această combinație. Nu te mai lăsa înăpădit de gândurile de genul că oricine, că toată lumea în ziua de astăzi nu caută decât să se folosească într-un fel sau altul de tine. Nu. Vei vedea că vei putea cunoaște persoane care sunt într-adevăr, dar tu trebuie să schimbi perspectiva întâi, să ieși de acolo, din această stare și vei vedea acum, vei găsi persoane hai să le zicem serioase, dacă vrei, generoase, corecte. 6 de monede, o carte a corectitudinii. Bun, următoarea zonă în care intrăm este zona iubirii. Pentru cei care aveți o relație, să vedem care va fi atmosfera în 2025 pentru voi, cei care aveți o relație. Rege de cupe, frumos. Pași de bâte. Cavaler de spade. Încercați să nu duceți un război în privința copiilor, pentru cei care aveți copii. Dragii mei, există varianta ca pentru unii dintre voi să fiți foarte contrari între voi doi, din cauza, nu știu, unul ia apărarea copilului sau încearcă tot timpul să-l protejeze, dar nu-ți spune, nu neapărat că îți pui în pericol relația, ci pur și simplu se iscă certuri aiurea doar pentru că vreau să protejez copilul, nu știu, uite ca și cum mamele facem lucrul ăsta, nu? Îmi protejez copilul să nu afle tasul, ca nu cumva că jar mănâncă, dacă l-află tasul. Încercați să nu cădeți în extremul asta, da? Aici și bărbatul ar trebui să aibă ceva de spus. Eu din ce văd aici aveți un bărbat, pentru femei vorbesc acum, aveți un bărbat care ar înțelege dacă copilul a făcut vreo prostie, vreo tâmpenie, e capabil să înțeleagă, e capabil să se ajungă, da, poate în principiu se va enerva și așa, dar are capacitatea să discearnă, da? Nu cred că ai de-a face cu o persoană violentă, ca tu să-l ascunzi și să-l aperi atât pe copil.
Pentru cei care nu aveți copii, aici vorbim despre atenție la impulsuri, atenție la a nu vă răni sentimentele. Pentru că există foarte multă imprevizibilitate din punct de vedere al comunicării. Ar putea să fie un an în care, dacă nu suntem capabili să îl privim pe celălalt ca fiind un suflet care, bineînțeles, oricine este atacat se simte urât. Încercați să vă priviți din punct de vedere sensibil, da? Sensibilizați-vă un pic mai mult, ambii parteneri, aici nu vorbesc doar despre voi, sensibilizați-vă mai mult cu partenerul de viață. Fiind un rege de cupe, aici avem nevoie să fim maturi din punct de vedere emoțional, să știm să îl privim și pe celălalt, că și el are sentimente care pot fi rănite și așa mai departe, da? Hai să încercăm să ne ținem în frâu, să sărim instinctiv pe celălalt când ne enervăm, să încercăm să fim mai blânzi, mai împăciuitori, mai empatici în acest nou an. E nevoie să învățăm să fim, comportamentul nostru să fie diferit. Da. Relația nu este un teren de luptă, îmi vine aici un mesaj pentru cineva. Nu vedem să fie o relație toxică, poate că este o relație cu multe diferențe între voi. Unul este mai sensibil, celălalt este mai impulsiv și aici vedem că există hai să o numim așa, o stare în care ceva nu se pupă între noi și în loc să știm să negociem, ne certăm. Și nu mai este despre asta. În anul 2025 e nevoie să vă schimbați atitudinea, fiecare dintre voi să învățați, să-l priviți în suflet pe celălalt, pentru că și el are, da? Și cealaltă persoană are tot o inimă, la fel ca voi, și celălalt să te vadă pe tine, da? Cam despre asta este vorba. Hai să vedem cei singuri. Dacă apare cineva în viața voastră, cum va fi acea persoană? Vom încerca să o descriem într-un fel sau altul dacă apare, ok? Bun, dați așa că am observat acum că am luat cărțile cu fundul în sus. Hai să vedem, pentru fecioarele singure. Ce se arată în iubire în 2025? Wow, azi de cupe, poftim. Vrei iubire? Ai iubire. 7 de cupe și luna. Ok. Interesantă energie. Acum nu știu dacă tu vei fi cel care, într-un fel sau altul, vei evalua foarte mult. Mare grijă, pentru că intuiția ta te poate duce pe tine în confuzie. Adică e ca și cum, domne, ok, apare cineva în viața ta în 2025. Tu, în loc să fii deschis către această opțiune și să fii un pic, hai să spunem așa, nu neapărat să idealizezi, ci pur și simplu să-ți dai voie să visezi un pic așa cu capul nori, cum s-ar zice, da? Să te iluzionezi că, uite mă, că a apărut totuși cineva. Intuiția ta te bagă în ceață și spune, aoleu, nu, că lasă, că de câte ori a apărut cineva în viața mea și părea pur și părea frumos. În trecut a fost iluzoriu, a fost totul o minciună. Unii dintre voi probabil că da, ați ajuns la un nivel în care să vă ascultați intuiția foarte mult, dar, de foarte multe ori intuiția noastră este cea care ne păcălește. Nu e vorba doar nu e vorba să nu-ți iei în calcul intuiția, pentru că intuiția e foarte bună, e primul instinct care ne vine, primul gând care îl avem, ăla este în general cel mai benefic pentru noi, dar aici avem prea multă, hai să o numim așa, știi cum era în engleză, ini, mini, mani, mo, nu? Ceva de genul, nu știu
cum e exact. Mă iubește, nu mă iubește, între ghilimele, da? E ca și cum stau să văd ce zace, sau poate de ce nu ar trebui să vezi ce zace în persoana asta care va apărea în viața ta. Nu să o evaluezi din start ca fiind vrăjală, ca fiind la fel ca în trecut, da? Nu e despre asta. Pentru că cineva apare în viața ta. Pentru unii dintre voi poate fi cineva care nu este cumva pe placul, ca și cum, domne, e o ciudată, nu m-aș vedea cu o persoană de genul ăsta. Cam asta ar putea să fie combinația asta. Dar eu aș spune să-i dai, cum se zice, dă-i voie să vezi ce zace. Nu te ascunde. E despre asta. E despre a nu te ascunde de iubire. Cineva va apărea în viața ta. Că tu vrei sau nu, aici decizia, bineînțeles, că ți aparține. Nu putem să zicem altceva. Da. Bun, hai să vedem cum arată zona sănătății pentru voi în anul 2025. Ok, a sărit o carte. Hai să vedem despre ce e vorba. Regina de spade. O situație care se rezolvă din punct de vedere al sănătății. Probabil o soluție. Va trebui să fii mai conștient pentru anumite, atent la anumite lucruri pe care poate nu le faci bine pentru tine, nu le faci corect. Regina de spade este foarte corectă și conștientă și evaluează foarte bine dacă e bine sau nu să facă anumit lucru care îi poate dăuna sănătatea, da? 3 de bâte, nu, 4 de bâte, pardon, și 10 de monede. 4 de bâte și 10 de monede. Eu aș spune că este vorba despre o recuperare a sănătății în cazul în care ați avut probleme. Într-un mod foarte conștient vei face investiții în tine în ceea ce privește a mă repune pe picioare. Vei face foarte multe eforturi și vei fi foarte, foarte coerent și atent, da? La ceea ce îți face și ce nu-ți face bine. Dacă ați avut probleme de sănătate, insist, rezolvarea unei situații, vă externați în cazul în care, de exemplu, ori ați fost internați, ori ați fost în convalescență, aici se vede ieșirea din convalescență și familia care este alături de tine, care te sau care a fost alături de tine și întotdeauna te-a îndemnat să fii optimist că vei putea să ieși de acolo. Cam asta este. Vedem recuperare pentru mulți dintre voi. Nu contează dacă a fost ceva mai grav sau dacă a fost ceva pur și simplu, nu știu, o dietă pe care trebuie să o ții. Aici vedem că ai fost sprijinit, că ai fost ghidat și vei vedea rezultatele care vor fi benefice pentru tine, da? În 2025. Bun, hai să vedem niște mesaje în plus pentru voi de la aceste minunate oracole pe care le avem pe aici. Din nou vom scoate 3 cărți să vedem ce au de spus și ele pentru voi, pentru, așa, la nivel general, bineînțeles, pentru 2025. Ok. Bun, au sărit, le luăm. De câte ori sar cărțile, prefer să le iau pentru că înseamnă ceva. Primul mesaj, au sărit 4, asta e, aveți un mesaj în plus. Primul mesaj este este momentul să te vindeci sau este momentul să vindeci. Nu este momente de război. A mai ieșit acest mesaj, nu știu dacă neapărat la voi, dar a mai ieșit și la alte zodii.
Poate unii dintre voi, ultimii ani au fost dezastruoși. Aici avem așa o imagine ca după război. Această persoană are mâna plină de praf, lasă praful să-i curgă printre degete, ca și cum doar praful a rămas de o anumită arie din viața mea. Ok, poate că s-a ales praful de ceva în viața ta în ultimii ani, dar acum e momentul să te vindeci. Nu e momentul să mai rămâi în acel dezastru. Este un fel de un nou început pentru unii dintre voi. Un alt mesaj îți spune să nu ai dubii în ceea ce privește persoana ta, în ceea ce privește cât valorezi tu ca persoană. Eu te văd aici că vei începe un nou an sau, cel puțin, nu neapărat de la 1 ianuarie, dar vei începe să lucrezi cu tine, să îți recuperezi autostima și să te repui pe picioare. Această carte vine să întărească acel aspect personal al tău și spune că nu trebuie să nu te subestima niciodată și să nu ai niciodată dubii la cât ești de valoros, da? În ceea ce te privește. Finalurile sunt inevitabile. Dacă ceva s-a terminat, pentru că aici este vorba despre un praf care s-a ales în ultima perioadă în viața ta, dacă ceva s-a terminat, a trebuit să se termine, finalurile sunt inevitabile. Ți se spune, încearcă să accepti faptul că ceva a trebuit să se termine. Și ultimul mesaj, aici e ca și cum ți se spune să frânezi un pic ritmul în care ești, poate faci prea multe lucruri și să celebrezi viața, ca și cum mai bucură-te și de lucrurile mărunte. Această persoană e ca și cum s-a săturat de atâta alergătură, muncă, a venit acasă și a început să uite și-a pus o cupă de vin, aici nu mai are, are o grămadă e înconjurată de o grămadă de lucruri, de alimente sănătoase, să zicem așa. A aruncat paharul de vin, dacă dezastrul ăsta care s-a întâmplat în viața ta, finalul care s-a întâmplat în viața ta în ultima perioadă, te-a dus în punctul în care poate să bei peste măsură, sau nu neapărat bei alcool, nu știu, să bei multe produse lichide de astea care îți fac rău, tip, nu știu, sucuri cu acid, cu zahăr și așa mai departe. Și aici ca și cum începe să mănânci sănătos sau începe cumva să ai grijă de tine în ceea ce privește bucuria vieții. Bucuria vieții o găsești în lucrurile mărunte, nu în băutură, nu în alcool sau în alte prostii care îți fac rău de fapt, da? Este vorba despre asta. Frânează un pic ritmul, mai stai și tu jos, mai odihnește-te, mai dă-ți anumite capricii, fă-ți anumite capricii ție. Foarte interesante mesaje. Hai să vedem și de la acest oracol. La capătul cărților, la acest oracol, avem, foarte interesant, avem mesajul mâine, ca și cum, bine, mâine, dimineață, cum ar veni. E dimineață, în fiecare zi e o nouă zi. Anul 2025 este un alt an, un nou an pentru tine. Începe-l diferit. Lumea te așteaptă. Viața te așteaptă să trăiești, dar să trăiești altfel, într-un alt ritm, nu ca până acum. Da? Foarte tare, ce văd la voi. Hai să vedem încă 3 mesaje și de aici. Fă pasul. Toleranță și dualitate și umbră. Aici ca și cum îndrăznește odată pentru totdeauna să începi să mergi pe un alt drum. Da? Nu mai ai de ce să tolerezi nimic ce pentru tine înseamnă ciudat, ce pentru tine înseamnă umbră, ce pentru tine înseamnă ceață, ce pentru tine înseamnă dublu sau dual. Pentru unii dintre voi, dacă ați avut, hai să spunem așa, în special pentru cei care ați trecut prin probleme cu triunghiuri amoroase, ori voi ați fost a treia roată de la căruță, ori ați fost implicați într-o
relație de 3, aici vorbim despre nu mai tolerați așa ceva. Fă ceva. Fă pași, pleacă de acolo. Nu mai intra în relații de genul ăsta. Nu știu de ce am simțit să transmit acest aspect. Nu mai tolera niciun fel de lucru care nu este vizibil, așa cumva, nu este luminos. Nu mai tolera atitudini mincinoase, ascunse, intenții de la alte persoane care tu practic intuiești și zici, stai puțin că mie mi se pare că e. O să ziceți, nu, păi stai că la iubire la cei singuri ai zis că poate să fie în ceață și că să nu mi-ascult intuiția. Dragii mei, aici e vorba despre coerență, da? Tu, în momentul în care vezi că există posibilitatea, Asul de Cupe în primul și în primul este o carte pură, sinceră, o iubire sinceră, o nouă relație care poate fi foarte frumoasă și foarte sinceră. Dacă aici vorbim despre inconștientul tău care te duce în amintiri din trecut, nu are legătură cu ceea ce spun aici. Pentru că indiferent că hai să spunem că vine către tine o persoană care te va păcăli sau care te va face să repeți o relație asemănătoare cu una din trecut, tu ai posibilitatea să descoperi aici, să descoperi dacă persoana asta vine cu păcăleală sau nu, da? Lasă-o să vezi ce zace capul, ce zace sub cupelele acolo. Cam asta e ceea ce pot să spun. Pentru că restul mesajelor sunt desprinde-te, la fel ca la început primele 3 mesaje în care am scos vibrația anului, să fii precaut, da? Cu cei care îți iau din energie mai mult decât îți dau și grijă la opțiunile care ți se oferă. Așadar, nu mai tolera nimic ce ție nu ți se pare cusut cu ață albă, cumva. Da? Fă pași de acolo, desprinde-te. Nu mai am altceva. Dragii mei, vă doresc un an minunat. Să sperăm, Doamne ajută, să fie foarte, foarte pentru multă lume, în primul rând, și foarte benefic, pentru că am văzut lucruri minunate aici, n-am văzut niciun dezastru, este un proces în care probabil trebuie să accepti să intri odată pentru totdeauna, dacă nu ai făcut-o deja. Nu mai am altceva. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare.